Bună! Bine ai venit în prima zi a programului 2 idei de utilizare a uleiurilor esențiale. Astăzi avem un program Peppermint, uleiul esențial de mentă. Acest ulei esențial îmi este de foarte mare ajutor și aș vrea să vă dau și vouă 2 idei despre cum să îl folosiți. În primul rând, acest ulei esențial are o aromă foarte proaspătă, astfel încât voi puteți să-l utilizați atunci când simțiți nevoia să vă revigorați, să vă treziți. De exemplu, sunteți după pauza de masă, ați mâncat și simțiți că vă ia o stare așa de amorțeală, de somn și ați vrea să vă treziți pentru a vă putea continua munca. Ce puteți face? Vă puneți puțin ulei esențial în palme, frecați foarte bine palmele și apoi inspirați. Imediat simțiți că o să vă treziți. Puteți să aplicați această metodă, după cum v-am zis, atunci când sunteți după pauza de masă sau dimineața când simțiți că nu vă puteți trezi. Sau dacă trebuie să vă urcați la volan și ați vrea să fiți un pic mai fresh. Sau când vreți să mergeți la sala de sport și ați vrea să aveți mai multă energie. Sunt foarte multe utilizări ale acestui ulei esențial. Vă rog să-l încercați și o să vedeți că o să-l iubiți. Acum, o a doua idee ar fi să utilizați acest ulei esențial în apa de băut. Vă arăt cum. Am aici o sticlă de apă. Torn o picătură. Este super suficientă. Nu trebuie mai mult, pentru că este foarte concentrată. O picătură echivalează cu 25 de plicuri de ceai de mentă. Apoi amestecați foarte, foarte bine. E necesar să amestecați foarte bine, deoarece uleiul esențial nu este atât de solubil în apă și prin amestecare el nu rămâne la suprafața apei, ci se desparte în multe particule. Astfel că această apă devine aromată și puteți să o consumați. Eu utilizez această metodă atunci când simt un disconfort stomacal. Și aș vrea să vă dau un exemplu. La prima mea vacanță din această vară, după o lungă perioadă în care am stat mai mult acasă, mi-am planificat prima ieșire la munte și, surpriză, mi-a fost foarte rău de la stomac și deja îmi imaginam că gata, vacanța mea este compromisă. Însă mi-am pus o picătură de ulei esențial în apa de băut și în cursul zilei eu numai apă cu mentă am consumat, dar din primele minute eu am început deja să mă simt mult mai bine. Disconfortul stomacal a început să se reducă, ușor a trecut. Automat mi s-a limpezit și mintea și am avut un alt chef să mă bucur de vacanță. Vă recomand și vouă să încercați uleiul esențial de mentă și să îmi scrieți mai jos câteva idei despre cum îl folosiți voi, cum preferați să-l folosiți voi. Pe mâine!